Real bad man, we will kill all your swag. Hei, salut, sunt Lilian și astăzi filmăm un video foarte interesant și mulți ieri la școală și mai alta ieri îmi zice o să fac Charlie Challenge și la acest challenge trebuie să aveți aici o foaie yes, no, adică yes, no în cruce și să puneți două biete și să faceți Charlie. Ok, să începem din nou. Charlie, ești aici? Ok, prima Charlie n-a răspuns și din nou încercăm. Ok, Charlie ne-a răspuns yes, că el este cu noi și să-l întrebăm altceva. Charlie, cât e 2 plus 2? Ok, eu am întrebat pe Charlie cât e 2 plus 2 și el mi-a răspuns yes, dar eu am vrut să-l păcălesc pe el și da. Ok, cam atât pe azi, sper că v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și încă în comentarii o să găsiți linkul lui Ianuș Vlogs. El este un vlogger începător și duceți-vă acolo și apăsați butonul de like și subscribe. Cu voi a fost Lilian și Charlie și ne revedem data viitoare. Pa! Real bad man, we will kill all your swag.